Bruxismul este o afecțiune care se reflectă atât în rândul adulților cât și a copiilor și se manifestă prin scrâșnirea, încleștarea dinților în mod involuntar. Bruxismul poate fi de două tipuri, nocturn sau diurn, și cel nocturn este cel care se manifestă pe timpul nopții și este cel mai des întâlnit. Cele mai comune cauze sunt anxietatea, dezvoltarea incorectă și asimetrică a oaselor cervicofaciale, incongruența dentoalveolară. La copii este tranzitorie și apare la schimbarea dinților temporari cu cei definitivi. La copii apare de cele mai multe ori odată cu mișcarea dințișorilor temporari și apariția primului molar de 6 ani. Efectele negative ale bruxismului pot fi dureri musculare, care apar de cele mai multe ori dimineața, care se ameliorează pe parcursul zilei, fracturi dentare, fisuri ale coroanelor protetice deja existente, insomnii, trezirea frecventă pe timpul nopții datorită scrâșnitului destul de puternic. Dacă observăm că avem aceste efecte negative ale bruxismului, cel mai bine este să ne adresăm medicului stomatolog, pentru că el va identifica atât cauza și poate recomanda și abordări terapeutice, soluții optime de tratament. Tratamentul bruxismului poate fi în funcție de cauze, ori este o cauză simplă sau o cauză multiple sau multiple cauze asociate. Astfel că tratamentul poate fi controlul și tratamentul anxietății și a depresiilor, asta ține de alte specializări. Iar în ceea ce privește stomatologia, corectarea dinților sau ocluziei cu ajutorul aparatelor ortodontice, cu șlefuirea selectivă a dinților în cazul în care sunt obstacole mici sau prin adăugare de fațete, coroane, obturații foarte mici, de asemenea purtarea de gutiere de bruxism în asociere cu alte tratamente. Tratamentele medicamentoase pot fi și de ordin stomatologic și de ordin de altă specialitate. Spre exemplu, avem antidepresive, antianxietate, date de medicul de specialitate, iar medicul stomatolog poate prescrie antiinflamatoare pentru durerile date de trauma ocluzală sau chiar poate prescrie niște miorelaxante înainte de culcare.